Numărul 2. Dintre toate stelele, a mea e ca soarele. Numărul 3. Sună puțin cam dubios, vibe-ul e cam... Like la video dacă nu ai făcut-o. Numărul 4. Spune tu dacă era cazul. Numărul 5. Sună tobele, mașini, bubuie ca bombă, oglinzi de Lamborghini se vede. Numărul 6. Hei, am băut 2-3 zile. Asigură-te că mă urmărești pentru quizuri zilnice. Numărul 7. Numărul 8. La inimă mai ars, dar tot n-o să... Numărul 9. Ochii tăi mi-amintesc cât de mult ne iubeam. Înainte de ultimul, nu uita să-mi spui scorul tău în comentarii. Încerca să mă vânăți, dar nu reuși.